Din toată inima doresc cu toată adunarea să aducem toată cinstea și toată gloria Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt. Amin. Am venit cu multă dragoste, cu mult drag aici, în fața fraților, ca să dau slavă Domnului în primul rând, ca să mulțumesc Domnului Iisus. Așa cum fratele Iosif Anca m-a sunat de foarte multe ori. Acum nu mă mai sună, dar atunci m-a sunat de mai multe ori și suntem foarte buni prieteni, de când trăia sora Dena, cu ani în urmă, și dânsul, fratele Eugen, mi-a zis că și-a făcut foarte mari griji față de mine și mi-a zis așa: frate Cornel, ori de câte ori vei mai urca la un amvon, ești dator să mulțumești Domnului. Și așa cum spunea în Psalmul 107, să povestești în fața bătrânilor minunile Domnului. Sunt astăzi un om nou aici, în data de 12 aprilie am ieșit din spital. Sărbătoarea Învierii Domnului are pentru noi o dublă însemnătate. Dumnezeu și Domnul Iisus este viu în viețile noastre, a mea și a soției mele dragi, care a fost cu noi în lunga și grea încercare și aș vrea în scurte cuvinte, în câteva cuvinte, să vă pot mărturisi: Dumnezeu ascultă rugăciunea. Dacă fratele Florin spunea atât de frumos despre rugăciune, vreau să vă spun că Dumnezeu, așa cum spune cuvântul, în Psalmul 65, cu versetul 2, tu asculți rugăciunea, de ce toți oamenii vor veni la tine. Slăvit și binecuvântat să fie Domnul. De fapt, iubiții mei, frați și surori, ca să devii sau ca să fii un creștin autentic, tu și eu trebuie să te rogi. Biserica care se roagă mult, este o biserică vie. Dacă vrei ca să câștigi cerul, trebuie ca să ai genunchii lipiți sau legați de pământ și mâinile legate de cer, și atunci cu toții vom vedea. Așa s-a spus foarte frumoase cuvinte despre rugăciune, despre unii oameni, și vreau să vă spun despre unul singur. Spunea că se ruga câte 6-8 ore pe noapte și duminica când își citea predicile, pentru că vedea foarte aproape, și când citea predica, cuvântul și puterea rugăciunii, spune istoria că și oamenii se apucau de balustrade și vedea pericolul iadului care era acolo și ce spunea acest om al rugăciunii: binecuvântat să fie Domnul, Dumnezeu să ne ajute. Spun cu multă durere, nu aici, cu multă durere, pandemia aceasta i-a văduvit pe mulți de rugăciune. Nu le mai pasă. Am putut și am văzut, am fost în câteva adunări și am văzut rugăciuni de 2 minute. După 3 luni de zile, să n-ai ce să-i spui Domnului Iisus, iubiții mei. M-am dus în America pe 5 martie cu gândul, tot așa, vreau să fac 5 case acolo la frață Voloc, și m-am dus acolo cu câțiva frați, m-au chemat și a zis: vrem să facem câteva state, să mergem, ca să vizităm bisericile, și am vrut în toamnă, cu ajutorul Domnului, să fac acolo 5 case. Dar n-a fost așa. Dumnezeu a avut un alt plan. Am fost în Canada, mi-am văzut copiii acolo, că avem o fată, apoi am fost în Detroit și de acolo am zburat în Portland și din Portland am simțit ceva că nu este bine. Dar și eu, ca mulți alții, nu credeam chiar așa că e grav, că e virus, că nu credeam. Și când am ajuns în Atlanta, iubiții mei, frați și surori, după o zi, m-au luat niște stări deosebite. N-aș vrea ca să intre în amănunte, dar parcă a intrat o fiară metalică în trupul meu și mă farma tot. În primele nopți am văzut că am febră mare. N-aveam la mine, nu știam ce să iau. Și fiind cu diabetul, fiind cu astma, m-am luptat cu acest virus 10 zile în America. Minunea mare care eu nu înțeleg, numai pe credință, cum am putut să vin cu o mașină din Atlanta 12 ore și apoi am stat 5 zile într-o familie izolată în Detroit.
Și marea minune, Dumnezeu mi-a găsit un avion, trebuia să zbor prin Chicago, prin Amsterdam, și am zburat cu o zi mai repede, direct în Amsterdam. Și simțeam că viața mea, eu nu mai am aer. Unii trec mai ușor, unii tineri trec mai ușor, depinde cum ai sistemul imun, dar la mine lucrurile s-au complicat. Și am ajuns și am zburat 17 ore cu avionul, cu plămânii infectați. Mi-am pus o șapcă așa pe ochi, cu geaca, și nu mi-a dat scaunul pe spate. N-am tușit odată. Să fii cu plămânii infectați, oameni buni. N-am tușit odată. Când am coborât în Viena, am trecut de alea 3 filtre, mi-a luat febra. Cum s-au întâmplat lucrurile astea? Când am intrat în trenul de subsol ca să le iau spre Atnang, spre noi încoace, am tușit 25 de minute în continuare. În continuu am tușit în trenul ăla, era gol, foarte puțini oameni. Și am ajuns acasă, după câteva ore, m-a luat salvarea cu targa la spital și atunci oamenii mi-au zis așa, era o femeie care era obărat și mi-a zis așa, Domnule, ai venit cam târziu, plămânii tăi sunt foarte infectați, bronhiile tale sunt blocate, sunt foarte infectate. Încercăm să facem tot ce putem. De aia vreau să mulțumesc Domnului, așa cum am zis, și vreau să ridic paharul izbăvirilor în ziua de astăzi. Vreau să mulțumesc unor frați din adunare scump care m-au sunat, fratele Florin, fratele Pavel, familia Străteanu, care m-au sunat mult și ce se întâmplă. Și am primit într-o zi, cred că, peste 200 de telefoane, dar n-am putut să răspund. Situația mea era foarte grea. Și eram acolo în spital și simțeam cum viața mea coboară, așa cum spunea Iona, la tebeliile munților. Dacă mi se punea și eram întubat, plecam din lumea asta. Și au zis, cercăm ca să nu te intubăm. Mi-au pus masca aia, nici cu aia n-aveam aer. Și de la o zi la alta era tot mai greu. Tot mai greu și tot mai greu. Era febra mare. Vreau să vă spun că nu-s conspirații. Virusul ăsta există cu adevărat. Eu l-am avut. Și nu o zi. 6 săptămâni m-am luptat cu el, frați și surori. 6 săptămâni m-am luptat cu el. Și știu, am fost gripat, am fost răcit, dar ca stări din astea, să simți că nu mai încape organele în tine, că plămânii ies afară, să ai niște stări extraordinar de grele. Și cum eram acolo în spital, simțeam că viața mea pleacă. Personal, n-am mai crezut, eu ca om, n-am mai crezut, deși m-a sunat fratele Gureu, frate Cornel, eu cred, ne rugăm Domnului, frații, m-au sunat unii oameni care nu i-am știut niciodată. Și a fost un caz atunci mediatizat mult. Frați din America, din țară, din Austria. Știți la ce m-am gândit eu atunci? Durerea, suferința este un profesor care nu-l poate contesta nimeni. Cum te formează suferința, iubite frate, soră, nu te formează nimeni. De aia Domnul scrie acolo cuvântul Domnului. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință. Vă dați seama pe cine? Ca suferința nu-i nimeni. Am pierdut și casa și serviciul, așa cum se spunea azi aici. Dumnezeu a îngăduit ca să fac alte lucruri, ca să mă dedic pentru El, pentru cei nevoiași, pentru cei care trăiesc în durere. Și Dumnezeu m-a îngăduit să gust durerea din plin. Și așa cum spuneam, n-avem aer. Ce frumos! Nici acum n-am eu destul, dar față de atunci, și acum trăiesc cu spreiul, dar de atunci, dintr-o seară, din seara de sâmbătă seară, l-am rugat pe un frate din țară, care acum el este în pat. Dânsul cu familia lui au făcut zile necurmate de post.
Și el mi-a zis, frate, n-am putut să accept lucrul ăsta ca tu să pleci din viață. Ai fost de atâtea ori la noi, ne-am bucurat. Ești ca fratele meu de trup. M-am pus chezaș înaintea Domnului. Și într-o seară i-am zis, auzi, Natane, în noaptea asta am primit de la Domnul să te rogi Domnului prin autoritate. Când ai timp să te rogi prin autoritate, să mustri Duhului de boală. Abia vorbeam. M-am gândit cu o zi înainte să spun soției să mi-a rămas bun. Era cu mine acolo în salon. Ea a fost adusă după o zi. Era mult mai bine, eu eram rău. Și lucrurile s-au întors la sfârșit. Ea și acum a rămas cu sechele, ne rugăm Domnului să se atingă de ea. Nu poate să dea apă afară din corp și mai multe lucruri. Dar Dumnezeu poate să facă până la sfârșit. Și cum eram acolo, frați și surori, simțeam că pleacă viața. Știți la ce m-am gândit? M-am prins așa ca de o ancoră și a zis, Doamne, adu-ți aminte că a făcut mulți kilometri și a mers în multe familii nevoiașă. Dacă mai ai în plan și nu mai găta lucrarea, mai lungește viața. Nu i-am spus că am postit, că am 12 copii, că nu i-am zis nimic. I-a zis, dacă mai ai în plan și consider că nu mi-am gătat lucrarea, poți. Chiar dacă oamenii au zis, pleci. Mi-a zis o soră care este în North Carolina, soră de trup, mi-a zis Corneliu, ai grijă să nu dormi, că somn foarte mult. Eu sunt aici cu bătrânii, au plecat foarte mult și foarte ușor pleci. N-am dormit, cred că nici 2 ori pe noapte. Foarte greu dormeam. Și când să plec din America, un frate mi-a dat niște tablete. Plămâni a venit soția unui doctor, a avut curajul ăla, a venit. Știa că să ia boala asta. Fratele Nicu Bârsan a anunțat în biserică, m-a invitat pe la el și am zis, nu mă duc la nimeni. Dar ea a venit sora asta, soție de medic american, este româncă, mi-a dus ca să fac ceva aerosol, n-a avut la ea tablete, nu se dă de acolo. Și mi-a zis, frate Cornel, dumitale, dacă vrei să mai trăiești, trebuie să pleci în țară. Cum să plec? Și mi-a zis, plămânul drept, uite, îl bat, este foarte infectat. Nu infectat, este plin cu apă, este foarte infectat. Și un frate mi-a dat niște tablete pe bază de prednisolon, le-am luat eu atunci și am putut, plămânul meu pe avion, cum era situația aia grea, ca să respire un pic. Dar marea minune Dumnezeu a făcut, putea să mă întoarcă din drum. Dacă rămânem în America, acolo rămâneam pe veci. Dar Dumnezeu care trăiește, fraților, a făcut toate lucrurile, a găsit un avion, un frate din Atlanta, mi-a găsit un bilet. Eu am luat alt bilet prin New York, dublu de scump, el l-a găsit mai ieftin. Și am putut să ajung aici în Europa. Și la spital a fost îngrijit cu mult drag. Cadrele, hoot up, cum spune neamțul. Tot respectul. A văzut că suntem familie, zi și noapte. Într-o noapte am consumat 10 litri de ceai fierbinte. Câteva săptămâni eu n-am băut apă. Avem niște arsuri grozave. De-aia am zis, ca suferința nu te formează nimic pe lume. Nu poți să lovești un om chiar dacă ai dreptate, când suferința te formează și îți formează caracterul tău. Anul trecut am mers de 14 ore în țară. 14 misiuni în Ucraina, în țară, le-am făcut cu ajutorul Domnului. A fost un har, un rod bogat. Anul ăsta este luna iunie și este gata și luna asta și n-am mers niciodată. Dar am zis, mâine cu ajutorul Domnului vreau să plec, că este multă durere. În nordul României, poate nu știți, râul Prut a dat afară, 8 metri apă a fost, s-a rupt 2 baraje. Mi-a zis acolo din Fraseră, 2 Prut mari, zona aia, este un dezastru.
Un dezastru acolo. Apoi în Cernăuț, unii piața aia mare, totul în apă, totul în jale, e distrus acolo. Poate nu știți, dar este durere. Și am zis, Doamne, până nu vine al doilea val, oamenii spun, mi-a trimis un frate azi noapte un mesaj, m-am îngrozit că din noiembrie nu o să mai poți ieși la cumpărături de anul viitor, alte legi și alte legi. Eu nu știu ce se va întâmpla, dar am zis, cât mai este har, și mi-au zis oamenii, omule, ești imun. Eu nu știu cât sunt imun, nu poți să dai, nu poți să iei. Dacă vrei, poți ca să donezi sânge pentru alții, plasmă. Dumnezeu a dat vindecarea în noaptea aia când s-a rugat acest om pe deplin, frați și surori. Și sunt astăzi sănătos și respir mai bine ca când am plecat în America. Asta e spre slava lui Dumnezeu, că Dumnezeu trăiește. Dumnezeu ascultă rugăciunile. Toți care v-ați rugat pentru noi, Dumnezeu a ascultat rugăciunile. Eu nu știu pe cine, dar Dumnezeu a ascultat rugăciunile. Astăzi sunt un nou Cornel Petroaie, din 12 aprilie pășesc un om nou. Vă dați seama? Da, am crezut atunci că pe 12 duminică ies afară din spital, dar într-un timp record, două negative, unul după altul, și a venit doctorița seara și a zis, mâine plecați acasă la copii. N-am știut ce înseamnă când fratele Vurbrad scria, când după 14 ani de pușcărie crășit afară, calca ușor pe podul pământului. Am înțeles atunci. Știți ce cu atenție calcam pe pământ eu? Nu cumva să rup ceva. Când a luat fruzele la copaci, am băgat fruzele la copaci. Când eram pe geam acolo și eu știam că mor. Vedeam oamenii cum se plimbă. Parcă era o altă viață, erau două vieți, frați și surori. Într-un timp foarte scurt poți să pleci din lumea asta. Dar după aia nu mai poți să faci nimic. În primele seri când am ajuns, într-o noapte am visat un vis, vedenie, vis, viziunea la Dumnezeu. Se făcea că am ajuns într-o grădină, într-un loc foarte minunat. Deci așa ceva eu n-am mai întâlnit. Și se spunea că este o sărbătoare a revederilor și se spune așa, te vei întâlni cu multe persoane dragi ție. Cu multe persoane. Anul trecut am pierdut 2 sau 3, așa de la inimă. Fratele Cornel Bursan, sora Dena, fratele Colea în februarie. Unii frați, unii prieteni a zis, de pe la Iași, de la brațul lui, Colea îl cheamă la el. Colea îl cheamă la el și cred că nu mai vine. Și cum eram acolo, am ajuns și am văzut acea atmosferă cerească. Nu se poate descrie în cuvinte. Și când să intru, a apărut mama mea, care e plecată din 2009. Îmbrăcată de sus până jos. I-am văzut picioarele, poate atât. Dânsa a plecat cu un picior tăiat de 2 ori. Dar ea arăta la 35-40 de ani cum e o femeie mai frumoasă. Tânără, un chip frumos la ea. Și era așa pe cap niște haine deschise, de sărbătoare. Și m-am dus la ea, am vrut ca să vorbesc și ca să cuprind, și când eram aproape de la 2 metri de ea, a zis, oprește-te, ai venit prea repede aici, întoarce-te de unde ai venit înapoi. Și am vrut să mai merg spre ea. Și au zis, nu te apropia, întoarce-te de unde ai venit, că ai venit prea repede. N-am zis la nimeni, nu știam ce înseamnă asta. Am zis, mă duc, zilele următoare mă duc ca să mă întâlnesc cu ea. Și m-am gândit să spun soției, dacă va mai rămâne ea în viață, dacă nu, m-am gândit să sun câțiva prieteni care am prin țară, prin America, să le spun, măi, faci o casă la copiii mei, rămân încă 8 copii necăsătoriți, să crească unii pe alții. Dar Dumnezeu care cunoaște toate lucrurile, într-o sâmbătă noapte s-a întâmplat minunea. Eu ăla care coboram în jos și nu mai aveam aer și știam că poate sunt câteva minute și plec din lumea asta. Dumnezeu noaptea aia s-a atins de mine.
Am dormit foarte puțin, dar m-a sculat duminică dimineața un alt om, iubiții mei. Un om cu poftă de viață. Deși am pierdut mai mult de 16 kg și eram slăbuc. Și nu aveam nimic, dar când m-am trezit dimineața aia la 5:30 sau 6 fără ceva, nu am mai transpirat. Dumnezeu s-a atins de mine și am fost un alt om. Mi-am spălat acolo, aveam ceva tricouri pentru că curgeau apele pe mine, acolo în spital. Și era soarele frumos. Se vedea munți așa în față și deja parcă au venit în obrăj viața și am putut ca să spun și eu, cum a zis Ezechia, Doamne, prin marea ta îndurare se bucură omul de viață. S-a împlinit și am văzut cuvântul Domnului care este drept, care este adevărat, fraților. Numai prin marea îndurare a Domnului, piciorul tău, și văd că adunarea e foarte mult, n-am văzut de luni de zile așa mulți într-o adunare, la noi sunt mult mai puțini. Putem spune cu toții, prin marea îndurare a Domnului ne bucurăm de viață. Și vreau să spun astăzi cu toată puterea, dacă piciorul tău a călcat pe podul pământului, este că Dumnezeu ți-a mai dat har și îndurare. Și cât am fost acolo în spital, vreau să fie îndemnul meu pentru voi, potrivit cu toate cuvintele care au fost așa de frumoase, cu viața de rugăciune. Săliți-vă! Hai să ne sălim cu toții să avem o viață de rugăciune. Am zis acolo, Doamne, dacă ai să-i mai dai viață și o să mai fiu iarăși în viață, vreau să te slujesc cu multă pasiune. Atât am zis acolo. Vreau să te slujesc cu multă pasiune. Dumnezeu așteaptă lucrul ăsta. Îmi pare rău să spun că mulți în pandemia asta și-au împetrit inima. Parcă au inima, mâinile uscate în loc să văd lacrimi, să văd recunoștință. Cu multă durere spun lucrul ăsta. Mă uit acum în țară, cât de greu. Le-a luat apa la vale toate. Vreau să ajung în Ucraina pe la sora Nina, soția fratelui Colea. Vreau să vă spun că el a lăsat o casă neterminată. El a lucrat pentru alții. Fratele Florin a văzut o casă crăpată. Era și asbestul crăpat. Dar 2 băieți de pastor al lui fratele Vitale de la centru, Vadim și încă fratele lui, s-au angajat, că au fost copiii lui născuți în credință, a fost de multe ori la front, unul ține soție de acolo, este căsătorit cu o fată de acolo. Și-au luat juruință înaintea Domnului și lucră de atunci în continuu acolo, în numele Domnului. Și lucrurile s-au schimbat multe. Dacă casa a rămas crăpată, cu asbestul crăpat, bucătărie nu era, de atunci acești băieți lucră acolo în continuu și îmi trimit poză săptămânal. Și am putut și eu ca să le trimit ce am putut și lucrarea continuă acolo. Și am zis atunci la sora Nina, era și frate Florin, n-am să te uit, hai să fii ca o sora noastră. Și acum Domnul, dacă îngăduie, am înțeles că încă nu e așa bine cu intrările acolo, dar eu sunt frate că o să mă ajute, vreau să ajung în casa aia durerii. Chemarea și pacea care o pot primi, fraților, după o călătorie de asta nu vă pot spune. Mai mult decât un amvon sau decât o slujire. Când merg acolo pe teren, vreau să ajung în Vaslui, acolo unde am cumpărat un căruț electric la o fată de 32 de ani, stă singură, handicapat. Așa cum spuneam, dacă ești sănătos în casa Domnului, dacă ești într-o familie binecuvântată, dacă poți să mergi la școală, dacă ai un job, Dumnezeu așteaptă din toată inima să slujim cu toată sinceritatea, cu toată puterea, cu toată voința noastră, să nu mai tai inima tatei și a mamei dacă ești tânăr în adunare aici, să slujești cu toată puterea ta, cu toată ființa ta. Dumnezeu, așa cum am citit în ziua de astăzi cuvântul de fond, Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință.
ca după ce își va da viața, să vadă o sămânță de urmași. Și uite, poporul din Amstetten, prin jertfa lui de pe Golgota, Dumnezeu ne-a făcut frați. Sunteți frații mei. Am simțit dragostea voastră aici. Și de-aia azi am venit aici cu copiii, cu soția, să vă mulțumesc în numele Domnului. Ne-ați ajutat cu rugăciune. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și apoi, Pavel spunea acolo în Filipeni, capitolul 3, și vreau ca să citeți versetul ăsta, că este foarte frumos. Și să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și părtășia suferințelor Lui și să mă fac asemeni cu moartea Lui, ca să ajung cu orice preț, dacă voi putea, la învierea din morți. Omul lui Dumnezeu, Pavel, care a zis, după Evanghelia mea, Dumnezeu va judeca lumea. Omul care a cunoscut durerea, suferințelor, cum spune cuvântul, părtășia suferințelor. Dumnezeu să ne ajute ca în final, dacă facem un popas aici, 20 de ani, 30 de ani, pentru frații mai bătrâni, mă uit, am venit tineri aici, acum suntem bunici. Dar spune Biblia despre Avram, căci Avram s-a pornit în Canaan și a ajuns în Canaan. Dumnezeu să ne ajute ca în pasul final, frați și surori, așa de mult îmi doresc, dacă avem parte de dureri, de suferință, de criză, Dumnezeu să ne ajute în finalul alergării. Fie că suntem în Germania, în Austria, cum Dumnezeu ne-a pus într-o țară mult binecuvântată. Toți frații care vin la mine din America, de unde vin, spune, Austria e o țară frumoasă. Austria e o țară binecuvântată. Nu merită Dumnezeu slujit la valoarea Lui cum e țara aceasta? Să fim cu trup, cu suflet, să trăim într-o unitate unii cu alții. Dumnezeu să ne ajute. Dumnezeu să binecuvinteze toată adunarea din Amstetten. Sunteți una din bisericile de suflet. Vin aici de mulți ani, de când erați în alte părți și știu durerile adunării și am fost alături de voi ca suflet. Am pus parte și cu frații și văd astăzi Domnul cum lucrează. Și zic în continuare, Dumnezeu să aibă în vedere biserica aceasta. Vă port în rugăciune. Din partea familiei aduc toate mulțumirile care au fost alături de noi. Anul trecut am fost într-o misiune și am fost binecuvântat prin biserica aceasta și am putut ca să fac lucrarea cu mult drag acolo. Oamenii zilnic primesc rapoarte de acolo, de la zona de front. Frații acolo zi și noapte, unii dintre ei și-au pus viața în slujba lui Dumnezeu, frați și surori. S-au pocăit acolo la zona de război, ei fiind niște drogați, au plecat de acasă, din alte orașe, dar acolo, de câțiva ani, deja știu eu de câțiva ani, lucrează și zilnic primesc poză, video acolo, cum fac programe în casele oamenilor, cum citesc Biblia, cum fac studiu, așa tăți cu caietele acolo în față și am zis, slăvit să fie Domnul. La oameni de ăștia, mă rog Domnului, din ce pot, cum Domnul lucrează. Și sunt trup și suflet pentru ei. Dacă Domnul o să-mi dea putere, o să mă ajute, vreau în toamnă ca să fac un drum acolo. Vreau anul ăsta înjuruit înaintea Domnului. Vreau să fac măcar o casă acolo la Voloh, în luna septembrie. Unii frați mi-au spus că merg ca să lucrez. Acum nu știu dacă va mai fi daul ăla până la final. Dar eu cred că Dumnezeu care poate, care are toate resursele, mă încred în Domnul din toată inima. Dacă George Mueller a făcut vreo 15 orfelinate mari, de la 18 copii a început orfani în casa lui acolo, spune istorie despre el. Și apoi a făcut clădire lângă clădire fără să ceară un ban. M-am mirat. Omul ăsta care sute sau mii de orfani a avut, predica Evanghelia, s-a pus copiii acolo ca să ia micul dejun dimineața și nu era încă. S-a pus la rugăciune, iubiți mei, frați și surori. Și cum se rugau, așteptau micul dejun, batea ușă cineva. Mi-a pus Dumnezeu pe inimă să vin să aduc aici micul dejun.
Vedeau oamenii, spune, auzi, maestre, ultimul sac cu orez este, nu mai avem. El calm, foarte calm. Dumnezeu v-a purtat de grijă. A fost omul rugăciunii. A fost omul care s-a rugat. Dumnezeu să scoată în amștete oamenii care să fie legați cu genunchii de pământ. Amin. Ca să putem câștiga cerul. Dumnezeu să binecuvinteze toată adunarea. Vă portă în inima mea. Și Dumnezeu să ne ajute să întâlnim în marea zi. Când va suna glasul ăla, să ne luăm cu toții zborul. Și să fim cu Domnul o veșnicie fericită cu El. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin.